Mulțumim lui Dumnezeu pentru ziua de astăzi și pentru oportunitatea de a ne revedea și în același timp de a studia împreună din Cuvântul lui Dumnezeu. Recunoaște maleficul și respinge-l este titlul acestei teme, pentru că îmi dau seama tot mai mult că se desfășoară o cumplită și înverșunată luptă între Dumnezeu și Satana, între bine și rău, între neprihănire și păcat, între adevăr și minciună, între lumină și întuneric. Această luptă se dă la nivelul fiecărui om. Fiecare minte este vizată. Nu există nicio minte în care să nu existe acest război. Se dă la nivelul fiecărei minți și a fiecărei zile. Astăzi am fost, pe de-o parte, în vizorul lui Dumnezeu, ajutați de Dumnezeu, protejați de Dumnezeu. Dumnezeu a încercat prin mijloacele Lui să ne lumineze, dar în același timp, de partea cealaltă, suntem vizați continuu să fim înșelați, să fim mințiți, să fim atrași de la lumină la întuneric, să fim aduși în confuzie, într-un fel sau altul să fim degradați, într-un fel sau altul să fim trași departe de Dumnezeu. Asta s-a întâmplat lucrurile acestea, în fel și chip. Avem o mare problemă. Problema noastră este că nu vedem. Problema oamenilor este că nu percep că lucrurile acestea îi privesc chiar pe ei. Se întâmplă cu ei în fiecare zi. Și dacă am fi credincioși și dacă am avea percepții realiste, am putea să vedem de fiecare dată când Dumnezeu vrea să te ajute, să-ți spună sau să-ți facă ceva, să te direcționeze pe o parte, dar în același timp am vedea cum și maleficul, cum și elementul diabolic, în forme mai grotești, mai pe față, dar și mai subtile și mai ascunse, încearcă la fiecare pas să lupte cu noi. Încearcă la fiecare pas să ne corupă, să ne mintă, să ne înșele, să ne dea departe de Dumnezeu. Aceasta putem vedea pe teren, aceasta putem vedea în acțiuni, deci la nivelul gândurilor, la nivelul sentimentelor, în fel și fel de influențe care vin asupra noastră și care poartă amprenta doar la două putere, fie a lui Dumnezeu, fie a lui Satan. Nu există o altă influență. Din altă parte nu vine. Vine ori de la Dumnezeu, ori de la Satana. Numai că noi nu vedem și nu dăm echivalența lucrurilor, acțiunilor, faptelor. Nu aplicăm o astfel de semnificație. A fost ceva, am vorbit așa, am gândit așa, am acționat sau m-am întristat, m-am supărat, m-am enervat, nu. Am decis, am ales lucrul ăsta, dar nu am dat seama sub ce forme, sub imperiul căror influențe sau ce forțe au lucrat. Acest lucru este catastrofal, pentru că asta înseamnă că suntem, nu înțelegem, suntem rupți de realitate. Realitatea nu este ce percepem noi cu ochii fizici. Realitatea e ceea ce ne spune Dumnezeu că este, și anume că este război. Acest studiu dorește să ne trezească la realitate, să ne facă mai sensibili, mai perceptivi, în recunoașterea, dar și în respingerea răului în formele lui diverse. Să ajungem hipersensibili în ceea ce privește apropierea lui Satana, în formele diverse, trebuie să le etichetăm, trebuie să-i recunoaștem apropierea. Și în felul acesta trebuie, cu ajutorul lui Dumnezeu, prin harul lui Dumnezeu, înapoi a mea. Satanul, îi zicem prea rar. De astfel îi zicem bun venit fără să știm propriu zis că lui îi zicem bun venit. Îi acceptăm acțiunile, îi acceptăm influența. Ar trebui să recunoaștem rapid apropierea forțelor întunericului, să recunoaștem când suntem ispitiți. Sunt atât de multe forme de ispitire și noi nu punem egal tentația ispitire, Satana, diavolul. Știți când ajungem să la rădăcina lucrurilor și le spunem așa respicat, chiar și asta tot diavolul este, chiar și asta este maleficul, el este? Păi eu zic că e un nimica toată, el este și ar fi bine să te sperii, ar fi bine să te cutremuri, ar fi bine să mă îngrozesc, pentru că nu e bine să facem pact cu diavolul, pentru că nimeni care a dat mâna cu el n-a mai scăpat cu una, cu două. De aceea ar trebui să recunoaștem repede și lucrarea lui Dumnezeu și să colaborăm cu deschidere și ar trebui să mirosim, în ghilimele spus, să mirosim rapid apropierea diavolului, să închidem orice portiță, orice ușă, pentru ca să nu avem treabă cu el. Luca 4:13, după ce l-a ispitit în toate felurile,
diavolul a plecat de la el, de la Iisus, pentru o vreme. Sigur, observăm aici că l-a ispitit în toate felurile. Cât de vast ar fi această toate felurile? Acest studiu își propune să ramifice puțin pentru a înțelege mai bine felul în care suntem înșelați. Avem nevoie să știm unde cădem, unde suntem înșelați, tocmai pentru a rezista. Tocmai pentru a primi putere în sectoarele acelea, pentru că Dumnezeu îți dă puterea, dar gura ta trebuie să spună nu. Decizia ta este de a spune nu prin puterea lui Dumnezeu. Nu putem rezista singuri. Dar în același timp, nici cerul nu poate respinge ispitele pentru tine. Dumnezeu nu poate să îți folosească gura ta și propria ta voință decât când i-o dai, decât când ești de acord ca să spui înapoi a mea, Satano. L-ai ispitit în toate felurile. Oare cât de divers suntem noi ispitiți? Oare în câte sectoare? Astăzi, spre exemplu, că trec zilele în zilele. Uneori recunoaștem anumite lucruri, am fost ispitit, dar rar recunoaștem, ca și când zile întregi diavolul este în concediu și chiar. Astăzi să știți că a fost după noi. Ochiul criminal a fost în spatele nostru, care pândește, care ia seama, care dezvoltă strategii perverse, extrem de subtile. Astăzi am fost ispitiți în fel și chip. Mi-aduc aminte, m-a ispitit cel puțin în câteva lucruri. La una chiar am căzut. Și imediat seama, mi-am dat seama că este el. Și a trebuit să retractez, a trebuit să fac pocăință pentru lucrul acela, dar m-a înșelat. M-a înșelat într-o direcție. Dar în multe alte direcții. În conversațiile de la masă, în acțiunile dintre noi și în lănțuirea gândurilor, îl văd uneori. În felul sentimentelor în care, în felul în care decidem anumite lucruri, este tot el acolo, foarte aproape de tine, implicat în orice lucru. Dar nu-l vedem. Nu? Nu-l vedem. De câte ori am fost ispitiți, nici măcar nu știm. Nici nu știu, măcar nu știm că am căzut la nu știu câte teste. Ce păcat, ce trist este, dar ar trebui să știm, pentru că ar trebui să dezvoltăm o acuitate spirituală deosebită, un simțământ, o percepție rapidă, o înțelegere, și asta nu este decât de domeniul credinței. Credința te face să vezi nevăzutul și să înțelegi că lucrurile acelea există cu adevărat. Cum existi tu în realitate, așa există această luptă. Sigur, există forme grotești de manifestare a răului, așa, care poate sunt atât de evidente pentru orice orb, nu? Și forme subtile. Luca 9:38, la 39, și un om din mijlocul mulțimii a strigat: învățătorule, rogu-te, uită-te cu îndurare la fiul meu, fiindcă l-am numai pe el, îl apucă un duh și deodată răgnește. Și duhul îl scutură cu putere, așa că băiatul face spume la gură și cu a nevoie se duce duhul de la el după ce l-a strop și de tot. Sigur, acestea sunt formele violente, manifestările. Toată lumea, când îl vede cum se zvârcolește, cum murlă, cum îl chibnește, cum asta, nu. Acel om este sub puterea răului. Se recunoaște, uite, diavolul, ce îl chinuiește. Dar nu doar așa chinuiește diavolul, să știți. Dacă ar fi doar așa, nu ar avea atât de mult succes. Ar fi recunoscut destul de repede. Succesul lui stă tocmai în strategiile subtile, manifestările subtile pe care nimeni nu le bămiește. Nu. Apocalipsa 2:10, nu te teme nici de cum de ce ai să suferi. Iată că diavolul are să arunce în temniță pe unii din voi ca să vă încerce și veți avea un necaz de 10 zile. Fii credincios până la moarte și voi da cum n-a vieții. Sigur, persecuția acerbă, ura împotriva credincioșilor. Clar că diavolul face ca oamenii să fie persecutați. Și acest lucru este de asemenea evident, că diavolul, când vrei să te apuci de Dumnezeu, să te apuci să trăiești prin credința adevărată, știi că asta o aduce ura lui și manifestările sunt evidente. Sunt evidente. Persecuția e tot o formă de asta violentă, de opoziție și de lucrare a răului în viața oamenilor. Dar, a doua Corinteni 11:14, și nu este de mirare că și chiar Satana se preface într-un înger de lumină. Ce faci atunci când diavolul nu mai este diavol în forma aceea încornorată și răutăcioasă și care te aruncă în pușcărie și te stropșește și te chinuie, ci devine îngeraș, devine, prinde lumina, aparent aduce lumina, aduce ceva bun,
Nu? Câți oameni oare îl vor mai recunoaște? Este satana, e maleficul. Nu? Cât de mulți se vor închina, cât de mulți îi vor zice bun venit la acest înger de lumină. Voi citi un pasaj care m-a uimit și mi-a rămas întipărit în minte. Hristos, Lumina Lumii, Ellen White, 257 pagina. Același duh rău care îl ispitise pe Hristos în pustie și care avea stăpânirea asupra demonizatului din Capernaum, îi stăpânea și pe iudeii necredincioși. Dar față de ei, acesta își lua un aer de evlavie, căutând să înșele în ce privește motivele respingerii Mântuitorului. Starea lor era și mai deznădăjduită decât a demonizatului, deoarece nu simțeau nevoia de Hristos și din cauza aceasta erau ținuți cu putere de satana. Același duh rău, ca și copilul ăla care era strop și se scotea spume la gură, dar ei nu scotea spume la gură, ei nu tremurau, nu, spasmodic, trântiți la pământ și să fie evident. La ei lua o formă de asta de evlavie, scrădincioși, dar în schimb respingeau salvatorul lumii. De ce îl respingeau? Păi era satana. Satana era pe ei. Dar îi mințea în ce privește motivele. De ce făceau lucrul acesta? Demon cu aer de evlavie. Deci putem să avem un aer de evlavie și să nu suferim deloc pe Dumnezeu, să nu iubim deloc pe Dumnezeu, să-L respingem în sufletul nostru, să avem înverșunată ură și să ne înșelăm în ceea ce privește starea noastră, să fim mai deznădejduiți decât aia care fac spun la gură și care spun să ne ajute cineva să se roage cineva pentru noi, ca să scăpăm. Ăștia nu fac. Aceștia rămân într-o stare de respingere și totuși sunt tot atât de stăpâniți ca și celălalt, dar într-o formă mult mai subtilă. Deci există forme subtile de posedare, forme subtile ale acțiunii maleficului asupra oamenilor. Aș vrea să studiem un principiu, un principiu de recunoaștere care e destul de bun, destul de puternic pentru majoritatea cazurilor. 1 Ioan 3:8. Cine păcătuiește este de la diavol. Căci diavolul păcătuiește de la început, Fiul lui Dumnezeu s-a arătat ca să nimicească lucrările diavolului. Iată cele două principii în luptă, dar și terenul lor de lucru. Terenul de acțiune. Cine păcătuiește și orice te îndeamnă la păcat și orice te duce la păcat prin influența lui, fie lucru obscen, imoral, dar fie și biserică, pastor sau pretins lucrător al Evangheliei sau orice alt lucru care te duce la păcat este de la diavolul, pentru că diavolul este cu păcatul de la început. Deci orice lucru care te duce către păcat vine de la diavolul. Studiază influența și atunci îi poți pune eticheta foarte clar. Persoană, lucru, acțiune, chemare, dorință, dacă te duce la păcat, iar pentru asta trebuie să cunoști Biblia, să înțelegi ce este păcatul, poți să-i spui, este de la diavolul. Poate să fie un apropiat care să diavolul să-l folosească, să te ducă la păcat, la călcarea voii lui Dumnezeu. Păcatul e fără de lege, este ceva împotriva poruncilor lui Dumnezeu, ceva împotriva voii lui Dumnezeu. Fiul lui Dumnezeu, pe de altă parte, lucrarea lui a fost ca să nimicească lucrările diavolului, să nimicească păcatul. Nu, și orice om și orice acțiune care are această tendință să-i scoate pe oameni din păcat către neprihănire, poți să spui, asta este lucrarea lui Dumnezeu prin cutare mijloc, prin cutare om, mă rog, prin orice alt mijloc, nu contează mijlocul, ci contează de la cine. Dar orice te îndeamnă la păcat e de la diavolul, să știi. O călătorie, o vizită, un om, un anturaj, o predică poate să fie. O predică care te face să iei păcatul ușor. Nu mai avem noi treabă cu legea. Poți să faci tot ce crezi că... Nu. Hristos e în tine, Hristos te iubește, nu contează ce faci. E de la diavolul pentru că te îndepărtează de... Te face să privești păcatul ușor. Nu contează cât cum te îmbraci, cât ce mănânci, cât ce faci, că nu știu ce, Dumnezeu te iubește. Poți să faci orice. Nu asta scrie Dumnezeu. Asta te face să privești păcatul ușor. Deci asta este un principiu pentru ca să recunoști care sunt originile, rădăcinile unor chemări, unor lucruri. Apoi Ioan 8:43, 40 și 44, versetele chiar și 45, pentru ce nu înțelegeți vorbirea mea?
pentru că nu puteți asculta cuvântul meu. Voi aveți de tată pe diavolul și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. El de la început a fost ucigaș și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui. Căci el este mincinos și tatăl minciunii. Iar pe mine, pentru că spun adevărul, nu mă credeți. Iată acum, în contrast, minciuna și cu adevărul. Nu? Când e vorba de minciună, ce e minciuna? Minciuna este inversul adevărului. Este oriunde nu este adevărul, e minciuna. Minciuna este ceva ce nu este, propriu zis. Ea nu există, este o înșelăciune. Minciuna, oriunde descoperi minciuna, să știi că minciuna este de la diavolul. Primul care a mințit și primul care înșală și se ocupă, și asta e marca lui, este marele mincinos, este Satana. Oriunde găsești minciună, în viața ta, în viața altora, în viața unei biserici chiar, să știi că de acolo vine. Legătura, dacă mergi pe linie și vezi de unde este și cine lucrează așa ceva, este diavolul. Nu te păcăli că spune biserica cu tare sau că omul cu tare spune că nu știu ce. Sau ai pretenții de nu știu ce. Nu are nicio importanță. E important de unde vine. De unde vine această lucrare? Minciunea și înșelăciunea sunt marca diavolului. Ori de câte ori ești tentat ca să trăiești în minciună sau să faci ceva care nu este adevărat, să știi că diavolul e pe tine atunci. Spune într-un mod direct, diavolul mă ispitește. Diavolul mă atrage acum. Ca să ies din adevăr și să fac ceva care nu este legat de adevăr și să mă ducă în zona obscură a minciunii și a înșelăciunii, nu accepta. Pe orice cale ar veni. Noi studiem principii. Diavolul aplică în fiecare zi, la viața de fiecare zi. La mediul cel mai umil și în forma cea mai comună vine în fiecare zi cu ceea ce nu este adevărat. Cel mai profitabil loc, zona în care diavolul lucrează, este zona interioară a noastră și anume zona gândurilor. Acolo poate să controleze întregul om, e o zonă mult mai obscură și în același timp este locul de unde pornește acțiunile și viața în întregime. Dacă gândurile reușește să le corupă, atunci omul este corupt și acțiunile și viața lui va fi coruptă. De aceea ne așteptăm foarte mult ca aici, la nivelul gândurilor, multe din gânduri să nu fie de la Dumnezeu. El are puterea de a sugera, el are puterea de a inocula când este lăsat gânduri pe care crezi că sunt ale tale. Dar de fapt sunt ale lui, pentru că niciodată nu le-ai cercetat originea. Trebuie să știm că sunt gânduri de la Dumnezeu sau gânduri de la cel rău. Și ar trebui ca orice gând să-l filtrăm și să putem să-i știm marca. La fel cum celulele noastre nu acceptă. Celulele imunitare și există antigene care întotdeauna recunosc ce nu-i aparține. Recunosc faptul că este element străin. Este un virus sau este, mă rog, un element străin care trebuie să nu fie acceptat. Tot la fel ar trebui ca să avem un sistem filtru și acesta e cuvântul lui Dumnezeu într-o minte luminată de Duhul lui Dumnezeu, sub controlul lui Dumnezeu, pentru a putea fiecare gând să-l eticheteze. Nu prea avem obiceiul să niciodată ne gândim de ce gândesc așa, s-ar putea diavolul să-mi dea gândurile acestea. Pur și simplu pentru că le gândești pe gând. Accepți la sine, înțeles că sunt bune. Dar cum să fie așa? Diavolul lucrează la nivelul gândurilor. A doua Corinteni 11:3, dar mă tem, spunea Apostolul Pavel, ca după cum șarpele a amăgit pe Eva cu șiretlicul lui. Cum a amăgit șarpele pe Eva? Apropo, cum a? Ne spune Pavel. Și Pavel se temea și pentru ei și pentru noi. Tot așa și gândurile voastre să nu se strice de la curăția și credincioșia care este față de Hristos Iisus. Gândurile lui Eva s-au stricat. I a zis ceva, pentru că imediat o să facem legătura când cuvinte, ziceri și gânduri există o relație și nouă ni se zic, vorbim și auzim vorbe. Vorbele merg și creează gânduri. Gândurile acelea, dacă sunt vorbe necredincioase, vor crea gânduri necredincioase. Gândurile Evei s-au stricat de la curăția și credincioșia față de Hristos. Nu a fost credincioasă în minte, în gând față. A crezut că nu e ceea ce spune Dumnezeu. L-a crezut pe diavol, a crezut o minciună și n-a mai crezut pe mine că spun adevărul, mă crede, spune Hristos. Și gândurile ei s-au stricat, a spus Dumnezeu, ne ascultă, nu-i chiar așa cum
cum vrea să, să-l credem. Și a început să gândească rău despre Dumnezeu, despre caracterul lui, despre de ce le-a pus interdicția să facă și a început să meargă pe o altă linie de gândire, o gândire care a însemnat păcat și a dus dezastru. De aici a început, i s-a stricat gândurile. Și nu auzim vorbe, auzim la radio, la mass media, auzim la vecine, vorbe corupte. Vorbe care sugerează îndoiel, necredință, ușurățenie, nepăsare față de Dumnezeu, stricăciune, imoralitate, tot felul de lucruri ne asediază. Și noi nu vedem că toate vor să se cuibărească. De fapt, e satana care îți aruncă săgețile lui pe toate căile, prin toate mijloacele. Și auzi, și auzi, și auzi și îți vin. Poți să fie prieteni, rude, apropiați, oameni, îți vorbesc toți. Da, dacă omul acela nu e sub conducerea lui Dumnezeu, înseamnă că e sub conducerea unui alt duh. Și atunci și ce vorbește poate să fie de fapt o ispită. Discuția cu un om, deseori nu realizăm că de fapt este o tentație. Devine un proces de ispitire. Dar noi nu realizăm așa. A, mi-a zis cu tare sau a zis cu tare, serios. Doar atât crezi. E război între Dumnezeu și diavol, să știi, între adevăr și neprionire, și diavol folosește orice mijloc ca să te corupă și ți-a aruncat. Vâș, vâș, ți-a înfipt acolo gândurile lui și gândurile lucrează și ți-a stricat, ai stricat mintea. De aceea avem nevoie de a fi mult mai stricți, mult mai spiritual, mai credincioși pentru a înțelege lucrurile cu adâncimile lor. Doar credința te va ajuta să vezi aceste lucruri. Știți, șarpele era mai șiret, așa începe raportul. Era mai șiret, e vorba de o lucrare subtilă. Și primul a zis niște cuvinte, cuvinte care au fost aruncate ca o săgeată în mintea lui. Oare vezi Dumnezeu cu adevărat? Vezi de treabă că nu este așa. Sunt oameni care contrazic Biblia. Oameni care nu par anticredință, nu se declară, eu sunt împotriva lui Dumnezeu, dar vorbirea lor sunt anti-Dumnezeu. Vorbirile lor caută fie să te facă să te îngrijorezi, fie să treci la decizii nepotrivite, care nu sunt împotriva voii lui Dumnezeu. Vorbesc altceva decât adevărul. Vorbesc cu totul în alt fel. Este același oare a zis Dumnezeu cu adevărat. Pun la îndoială tot ce scrie, tot ce e bun, tot ce e adevărat și îți dau altă versiune. Când o accepți, te-a demoralizat. A terminat. S-au stricat gândurile. Așa se spune. Pavel spunea, mă tem că și gândurile voastre să se strice de la curăția și ascultarea de Hristos, așa cum s-a stricat gândurile lui Eva. Și acum a căzut și ea. Matei 16, cu 23, dar Iisus s-a întors și a zis lui Petru, înapoi a mea, Satanu. Când i-a zis, tu ești o piatră de potinire pentru mine, căci gândurile tale nu sunt gândurile lui Dumnezeu, ci gândurile ale oamenilor. Stai un piculeț, ce gânduri? I-a sugerat gânduri? Da, i-a sugerat gânduri. Petru, zicându-i cuvinte, i-a aruncat niște cuvinte Domnului Iisus, și Domnul Iisus, pentru că avea acea atenție deosebită, acel simț extraordinar. A știut că satana e pe urmele lui, l-a ispitit în toate formele, acum venise, se îmbrăcase cu Petru. Intrase în mintea lui Petru, folosea gura lui Petru și ce scotea Petru pe gură nu era decât un atac subtil al lui satana. Cuvintele erau materie pentru gânduri, ca Iisus să primească astfel de gânduri. Era o pretinsă grijă a lui Petru pentru Domnul Iisus. Când i-a spus, uite, o să merg, mă așteaptă crucea, o să fiu bătut, o să fiu dat mâna mai marilor, o să sufăr. O să trec, pentru că asta e drumul care mi-a prescris Tatăl. În felul ăsta se poate salvarea? Calea crucii e singura cale. O să te ferească Dumnezeu să ți se întâmple așa ceva? Nu. Vai, dar trăiți atât de greu aici, la munte, și nu vă chinuiți aici, de ce și copiii ăștia să fie atât de chinuiți? Se pare că-i grijă. Se pare doar că-i grijă. Este o ispită de a-ți strecura nemulțumirea în inimă. De a te face să te simți ca un ratat, ca un frustrat, când de fapt fericirea e dincolo de gard. Dar nu este, că Domnul Iisus trebuia să meargă pe calea crucii. Dacă nu accepta calea crucii, eram pierduți, eram terminați, eram nenorociți. Nu era calea compromisului cu lumea. Nu era, pentru că asta este calea ispitirii și a distrugerii. Lumea e, se pare că e bine, dar lumea merge la pierire. Lumea este pierdută, e moartă, în fără de lei și păcate. Nu asta e realitatea. Iar Petru căuta să-i facă, să-i sugereze că n-ar trebui să meargă pe calea aia suferinței.
De ce să vă chinuiți voi așa? Mai bine faceți ce face toată lumea. Nu ne chinuim pentru că noi facem ceea ce zice Dumnezeu. Ce zice Dumnezeu, noi încheiem ce este viață. Este viața adevărată. E felul în care ne salvăm. Și de asta l-a mustrat după Petru, l-a mustrat pe Satana care folosea gurița lui Petru. De aceea ar fi bine să ne uităm. Petru n-a făcut-o intenționat. Dar pentru asta nu înseamnă că n-a fost periculos. Mulți o fac intenționat, dar și mai mulți nu știu că sunt folosiți și că de fapt Satana se servește de organul lor de vorbire pentru a ispiti pe ceilalți, pentru a le transmite gânduri corupte. Uneori te descurajează, uneori te debalansează, uneori te demoralizează. Sunt anumite cuvinte. Nu le primi! Nu le primi să-ți intre în sediu în gândurile lor, atunci roagă-te, Doamne, respinge-l pe Satan, nu vreau să accept ideile astea, gândurile astea, nu vreau să le rulez în minte, pentru că în momentul când le-ai rulat, atunci ai căzut. Deja nu ai fost ispitit, în momentul ăla ai păcătuit. Ai păcătuit și ar trebui să înțelegem lucrurile astea cum se petrec. În fiecare zi rulăm gânduri. Sunt de la Dumnezeu, sunt de la Satana, nici măcar nu știm. Și asta mărturisește cât de confuși și luați pe sus suntem. Cât de abar n-avem de această luptă care se dă la niveluri mult mai intime decât ne gândim noi. Și mai avem în fiecare zi această luptă. Fraților, hai să o vedem. Fapte 5:1. Dar un om numit Anania a vândut o moșioară cu nevastă sa Safira și a oprit o parte din preț cu știrea nevastei lui, apoi a dus partea cealaltă și a pus-o la picioarele apostolilor. Petru i-a zis, Anania, pentru ce ți-a umplut Satana inima ca să minți pe Duhul Sfânt și să ascunzi o parte din prețul moșioare? Dacă pe Petru l-a ispitit cu ce? Și apoi pe Domnul Iisus l-a ispitit cu gânduri de înălțare lumească. Petru avea astfel de gânduri, nu suferință. Mai bine să mergem pe calea largă a aprecierii lumești, nu? A bunăstării lumești. Acum pe Anania i-a umplut mintea cu ce, fraților? Îți umple mintea cu egoism. Îți umple mintea cu gânduri zgârcite. Îți umple mintea cu înșelăciune și perversitate, că ai putea să și pozezi în ceva. Respinge-l, că e diavolul. Când mintea îți vine gândul ăla egoist să ții pentru tine, e diavolul atunci la ușa ta. Îți bate cioc, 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 cioc. Dumnezeu te îndeamnă la sinceritate, Dumnezeu te îndeamnă la dragoste, Dumnezeu te îndeamnă la bunătate și ternicie. Diavolul te îndeamnă să ai gânduri egoiste. Dar ne vin gânduri, mai bine de ce să ne oprim pentru noi și copiii noi? De la ce? Ăia, ăla nu mare și el, dar ce să-i facem lucru tare? Știi ce zice atunci? Îi repeți piciunile lui. Ai grijă. El este acolo. I-a spus foarte direct. Nu era vorba de Anania, Safira. De ce v-ați înțeles între voi? A spus altceva. A spus lucrurile așa cum erau, v-a umplut Satana mintea cu niște gânduri nenorocite. Satana v-a pus să faceți chestia asta și voi n-ați înțeles. A fost o jucărie pentru noi și v-ați lăsat în mâna lui și ați ajuns în starea asta nenorocită și irecuperabilă. Și a spus lucrul ăsta pentru că să înțelegem că ori de când ne bombardează cu gânduri egoiste și copiii, sunt deseori bombardați cu gânduri egoiste, să vă faceți voile voastre, să faceți doar ce vă place vouă. Ce credeți? Că voi gândiți gândurile astea? Altcineva vi le sugerează. Voi vă le primiți. Voi dar deveniți topușile care le joacă el în fațele lui, cum vrea. Respingeți gândurile egoiste, pentru că sunt de la el, ar trebui să le cunoaște originea. 1 Corinteni 21:1-4. Să nu credeți că oamenii credincioși sunt scăpați. Sau Satana n-are treabă cu cei credincioși. Din contră. Satana s-a sculat împotriva lui Israel. A atâțat pe David să facă numărătoarea lui Israel. Ioab a răspuns, Domnul să facă pe poporul lui încă de 100 de ori pe atât. Împărate Domnul meu, nu sunt ei toți slujitorii Domnului meu, dar pentru ce cere Domnul meu lucrul acesta? Pentru ce să faci pe Israel să păcătuiască astfel? Împăratul a stăvit în porunca pe care o dădea lui Ioab și Ioab a plecat, s-a străbătut tot Israelul, apoi s-a întors la Ierusalim, până și Ioab, care era un prăpădit și făcuse multe lucruri rele, avea reputația să fie și Mișel, să ucidă cu sânge rece chiar oameni nevinovați, până și el a înțeles că, de fapt, lucrul ăsta n-ar fi trebuit să facem. În spate e raportul. Lui Abis a părut că e ciudat, de ce să ne numărăm? Până la urmă, ce noi
prin număr am făcut, am cucerit victorii. Prin număr am reușit, am prin număr și prin forță am reușit ca să, prin putere omenească, am reușit să facem ceea ce am făcut. Și David o spusese cu altă ocazie, tu vii, lui Goliat, cu putere și cu arme și asta, vine numele Domnului care te va face, se va dobori astăzi înaintea mea. Și nu știu să vedem, ce trebuia să-i numere, cu câți ieșim. Diavolul l-a țățat și el a făcut. Nu facem anumite lucruri și te gândești, dar cine te face să faci lucrul ăsta? De ce o faci? Pur și simplu, de ce o făcea? Pentru ca să recunoaștem că e prea puțin să doar să realizăm că satana ne-a țâțat la anumite lucruri. Trebuie să știm care sunt lucrurile. La ce l-a țâțat? Pentru că poate și noi facem numărătoarea poporului. Cât suntem noi? A, ce puțin suntem, nu? Cât avem în cămară pentru la iarnă, nu? Câți bani mai avem ca să trăim? Te uiți acolo. Numărătoare, nu? Poporului. De data asta e altă numărătoare, nu? De ce te încrezi în ce, mă? Am oameni? Cât sunt? Câți bani ai? Cine te ajută? Nu știu ce să mai faci, nu știu ce altă lucrare sau alte... Iar îi numere așa, pe cât te poți baza? Asta e încredere în braț de carne, încredere în omană. Știi cine te ațâță să te uiți la oameni și să numeri banii tot mereu și să zici că nu mai ai? Știi cine te face să faci lucrul ăsta? Satana ațâța pe David. Și nu numai pe el, că de-aia scrie ce e în spate, că Ioab nu știa ce e în spate, știa că doar nu-i bine lucrul acesta, dar în spate ni se spune raportul Bibliei. Satana a pus. La un moment dat i-a venit dorința să vedem cât de mulți suntem, cât de puternici, cât de tari, ca și când făceai. Nu te baza pe braț de carne, că diavolul te pune să faci chestii de genul ăsta. Când ai o astfel de insuflare, să știi că nu-i de la Dumnezeu, de jos, din infern. Respinge-o pentru că ne putem împotrivi. Conștientizează natura și proveniența fiecărui gând. Acesta este un proces important, să știți, asta înseamnă să fii pe mână cu Dumnezeu clipă de clipă, că-ți vin mii de gânduri într-o zi. De unde vii? Nu te-ai întrebat ce calitate sunt, de ce natură, la ce te îndeamnă, nici măcar n-ai văzut, pentru că nu ți-a fost. Dar asta nu înseamnă că Satana nu s-a jucat cu tine în perioada asta. Asta înseamnă că dacă nu ești conștient, chiar că nu știi de unde vine. Verifică-ți gândurile și filtrează cu ajutorul Duhului lui Dumnezeu. Confruntă-te cu ele și vezi dacă sunt gânduri după adevăr. Gânduri care sunt verificate de cuvântul lui Dumnezeu, sunt spre slava lui Dumnezeu sau sunt virusuri care te debusolează, care este coară îndoială în minte și caută să te distrugă. Nu accepta astfel de gânduri, pentru că în spatele lor este Satana. Este diavolul, fără doar și poate. A doua Corinteni 10:5, noi răsturnăm izvodirile minții. Și orice înălțime care se ridică împotriva cunoștinței lui Dumnezeu și orice gând îl facem rob ascultării de Hristos. Deci, a existat oameni care au filtrat orice gând și care au respins orice se ridică împotriva adevărului, împotriva cunoștinței lui Dumnezeu. Tot ce nu este după adevăr, au respins, au tăiat fără drept de apel. Noi, dacă suntem credincioși, suntem băgați și noi aici. Noi suntem oameni care nu lăsăm pe Satana să ne intre cu tot felul de gânduri și înșoaptă în minte. Sigur, Satana nu lucrează doar prin gânduri, lucrează și prin sentimente. Zona sentimentelor este o zonă în care poate să controleze foarte mult viața unui om. Și ar trebui, de asemenea, să știm că sunt sentimente bune, curate, înălțătoare, care vin de la Dumnezeu, sentimente potrivite și sentimente nepotrivite, sentimente rele care vin din altă parte. Uneori ești furios. Dacă te-aș întreba cine te îndeamnă să fii furios? Nu, atunci nu e prea bine să te întrebe chiar atunci, pentru că nu ești în poziția în care să gândești destul de lucid, pentru că îți tulbură facultățile mintei, dar diavolul este atunci. 1 Samuel 18:7 este cazul lui Saul, și până la versetul 11. Femeile care cântau și răspundeau unele altora, jucau. Asta era obiceiul în Israel când se întâmpla o biruință mare, Israelul câștiga un război, femeile așteptau, jucau, cântau și puneau, făceau tot felul de cântece chiar atunci. Și au cântat, Saul a bătut cu mire lui, iar David zecile lui de mii. Din nou cuvintele care trezește și gânduri, dar trezește și sentimente.
Saul s-a mânia foarte tare și nu i-a plăcut vorba aceea. Parcă îi văd fața schimonosită, de demonie, de supărare. Chiar dacă uneori vrem să ascundem lucrul acesta, tot ne alterează și mimica și starea, pentru că sufletul este atunci turburat. Și a zis, n-a zis cu voce tare, el s-a zis în minte, sigur, el a zis lui David, îi dau 10.000 și mie, îmi dau mii. Observați, mie îmi dau, mie îmi dau. Toată problema este că sunt anumite lucruri, anumite vorbe care exaltează eu personal. Nu-i mai lipsește decât împărăția. Și din ziua aceea Saul a privit cu ochii pe David. A doua zi, Duhul cel rău, versetul 10, pare că are legătură, nu? Noi citim toate versetele întotdeauna ca și când ar avea legătură. Are foarte multă legătură. Ci că un duh rău a apucat pe Saul, care s-a înfuriat în mijlocul casei. Și a luat sulița și a spus, îl voi pironi pe David de perete. Ce legătură are înfurierea din ajun? Ce legătură are sentimentul ăla de neplăcere și de invidie? Era vorba de pismă. Unul ai fost invidios, nu ai suferit pe cineva, ți-a fost antipatic, are mai multă popularitate. Cântă mai bine, mai inteligent. Sau mă rog, eu știu ce ai văzut tu acolo. Nu, sau că au zis alții, poate nici n-ai văzut, poate alții te-au făcut prin vorbele lor să strezească astfel de sentimente, dar ai lăsat niște sentimente pătimașe. Știi cine este? E Duhul cel rău, a doua zi, care l-a pus să pună mâna pe sulița. Ăla este. Când ai astfel de sentimente, să știi că e diavolul în spatele lor. Recunoaște-le, cenzurează-le, respinge. Nu lăsa sentimente care nu sunt divine să te stăpânească. Nu lăsa sentimente care nu sunt corecte să pună stăpânire pe tine. Furie, mânie, invidie, nemulțumire. Pentru că aceștia sentimente diabolice care sunt induse prin acțiunea răului. Geneza 4:3, după o bucată de vreme, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din noile întâi născute ale turmei lui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Cain s-a mâniat foarte tare și i s-a posomorât fața și Domnul i-a zis lui Cain, pentru ce te-ai mâniat și pentru ce ți s-a posomorât fața? Iată sentimente de mânie, de posomorâre, de furie, de răutate, de nemulțumire, de revoltă în sufletul nostru. Noi nu le știm să le etichetăm, pentru că sentimentele, mai mult decât gândurile, au darul, uneori în ghilimele, de a exalta, de a lua mai repede gândurile. Sentimentele te ating la o parte de reacție mai puternică decât gândurile, să știți. Sentimentele mai repede te tulbură decât niște gânduri la rece. Niște gânduri la rece, calculate, cântărite, înseamnă altceva. Dar niște sentimente înseamnă deja niște trăiri emoționale. Se joacă cu emoțiile tale și te face în momentul acela să te simți într-un anumit fel. Și Cain s-a pus omorât, n-a fost decât un pas. Că a pus omorârea feței și sentimentele de ură, de revoltă față de Dumnezeu și față de Abel. Nedrepte, nejustificate. N-avea de ce să fie supărat pe Abel că l-a ascultat pe Dumnezeu. Dar noi ne supărăm pe cei care fac ce trebuie să facă, pentru că ne scot în evidență pe noi care nu facem ceea ce trebuie să facem. Măcar că ei nu au făcut-o în ciuda noastră sau nu au făcut pentru că au ceva cu noi, ci au făcut-o doar pentru că vor să-l asculte pe Dumnezeu. În timp ce tu ai făcut-o pentru că te crezi deștept. Și te crezi că ești grozav și că vrei să faci după capul tău, cum a făcut Cain. Nu era nicio nedreptate. Nu-i făcuse Dumnezeu o nedreptate, cu atât mai mult nu-i făcuse nici Abel vreo nedreptate. Dumnezeu spusese clar ce trebuia să facă, dar spiritul lui de neascultare l-a dus la sentimente de furie, frustrare și ură, care a generat, bineînțeles, în acțiuni criminale mai târziu. Să vedeți cum se joacă diavolul cu noi, cu sentimentele noastre, cu felul nostru, cu defectele noastre, cum ni le induce și cu apoi ne duce de jos, jos, jos de tot. Dar nu-i recunoaștem. Nu? De ce nu recunoaștem spiritul de neascultare ca fiind malefic, diabolic? Prima dată i-aș obține ce nu iau să aduci să aduci oaie. De ce să aduci miel neapărat? De ce să faci exact ce asta? Mai bine aduci, că tot aduci ce ai făcut tu. Produsele tale care le-ai făcut, aduci mai multe decât diverse. Multe le pui pe altar acolo și uite, Doamne, ce-am produs. Uite, ți le dau ție.
trebuie să fim mulțumiți de Dumnezeu, că sunt mai multe și sunt diverse, nu? Ar trebui ca astfel de raționamente să știi că sunt diavolești. Par pioase. Dar n-au nimic comun cu pioșenia și ascultarea lui Dumnezeu. Fă ce zice Dumnezeu, mult simplu. Nu te crede mai deștept decât Dumnezeu. Duhul ăsta de neascultare e duh rău. Care după aceea, când a fost etichetat ca atare, Dumnezeu mi-a plăcut. Că nu-i place neascultarea, nu-i plac mai mult jertfele. Îi place mai mult ascultarea. Și când ți-a spus că nu-i place lui Dumnezeu asta, trebuie să te aștepți. Te-ai supărat tare! Și au început emoțiile să-ți o ia razna și satana te-a dus după aceea la acțiuni criminale și nenorocite de revoltă. Așa se joacă satana cu oamenii. Așa se joacă cu Cain, așa se joacă și cu noi. Cultivarea unor defecte de caracter și stăuirea în ele este o altă lucrare prolifică a lui satana. Aici iarăși lucrează cu oamenii de voie. Luca 22:2. Preoții cei mai de seamă și cărturarii căutau un mijloc ca să omoare pe Iisus. Un mijloc ca să omoare pe Iisus. Că se temeau de noroc. Dar satana a intrat în Iuda, zice Iscarioteanu, care era din numărul celor 12. De ce a intrat în Iuda? Ce tranșant scrie aici, dar satana a intrat. Preoții căutau un mijloc să-l omoare pe Iisus, dar se temeau să o facă pe față, trebuia să o facă mai subtil. Dar satana a intrat în Iuda. Cum intră diavolul în oameni? Iuda a fost posedat. Apropo, nu s-a zvârcolit, n-a scos pume la gură, dar a fost posedat de satana. Satana a intrat în el, în mintea lui și în viața lui. Prin ce? Cum a intrat? Că asta este cel mai important lucru. Păi versetul 4 spune, Iuda s-a dus să se înțeleagă cu preoții cei mai de seamă și cu căpetenile străjerii templului cum să-l dea mâinile lor. Ei s-au bucurat și au căzut la învoială ca să-i dea. Par! Satana a intrat în Iuda cum? A folosit niște lucruri, niște trăsături de caracter. E, dar ce ai? Ai că nu e chiar atât de rău. Satana a intrat în mine și în tine dacă... Așa etichetăm defectele noastre de caracter. Sunt ale lui, el te sfătuiește și la un moment dat te conduce prin acele trăsături care le păstrezi. Iuda a iubit banii, să știți. A fost zgârcit, lacom, egoist. Și a fost și viclean pe deasupra. Nu s-a descris niciodată total spre Hristos. A fost nesincer. Cu două fețe. Și satana a intrat în el. A profitat de aceste trăsături. Toți avem trăsături rele. Și să știți că diavolul. Diavolul ne-a ajutat să le dobândim și diavolul vrea să ni le păstrăm. Încăpățânarea, iubirea de bani, uneori nesinceritate, forme de egoism, iubire de bani. Și a intrat satana în el la un moment dat. Când a fost pentru el ca să câștige bani, a fost în stare să-l vândă pe Domnul. Și în același timp să justifice și orgoliul lui, pentru că se întâmplase ceva în casa lui Simon Leprosul, acolo unde Domnul i-a spus ca... răspuns pe apărare pentru gestul femeii care îi spălase Mariei, care îi spălase picioarele și mirul acela se risipise în concepția lui Iuda și s-a supărat tare. S-a supărat tare ca să nu să conteste cineva ce a zis el. Satan a intrat în Iuda și intră și în noi. Nu lăsați trăsături care știți că nu sunt de la Dumnezeu, că o știți, puteți, sau dacă nu știți, puteți o știți. Știm prea bine că egoismul nu-i divin. Știm prea bine că mânia nu-i de la Dumnezeu. Știm prea bine că lăcomia nu face parte din caracterul lui Iisus. Știm prea bine că încăpățânarea nu este de la Dumnezeu. Și le puteți lua pe toate și puteți lua Biblia cu bun simț și deschidere. Și știm de unde. Dacă rămân dominante și la un moment dat ținem mult la ele, mai mult decât la orice, satana intră în noi, prin ele. Prin ele și ne dărâmă. Când din nou te ajută ca să o promovezi o trăsătură rea, să știi că El este. El te face să o repezi, să o repezi și să stăruiești în ea. Și îți dă încă o dată ocazia ca să se întărească. Trăsăturile rele se întăresc prin exercitare în timp. Te antrenezi în trăsătura rea. Până când banul devine la Iuda, a devenit Dumnezeul lui. A fost totul mai scump decât orice. Și noi putem avea trăsături rele prin care satana de asemenea intră în noi. Trebuie să-l recunoaștem în fiecare zi. Nu mai exercita încă o dată egoismul. Nu mai exercita încă o dată încăpățânarea. Nu? Când știi că încăpățânarea nu te va Dumnezeu.
Încăpățânarea este tot atât de vinovată ca închinarea la idol. Așa spune. I-a spus lui Saul, care a fost încăpățânat, să țină voia lui și tu să-i lepăda cuvântul, da? Și Domnul te lepădă pe tine ca... ca împărat. Iacov 3 cu 14, dar dacă aveți în inima voastră pisma mare și un duc de ceartă, nu vă lăudați și să nu mințiți împotriva adevărului. Înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească, drăcească. Căci acolo unde este pismă, invidie și duc de ceartă, este tulburare și tot felul de fapte rele. Înțelepciunea care vine de sus este întâi curată, sinceră, e pașnică, e blândă, e ușor de înduplecat, e plină de îndurare și de roade bune, fără părtinire și nefățarnică. Deci nu vă mințiți, pentru că tipul ăsta de înțelepciune, unde știi să jonglești, să duci oamenii și să te arăți că ești grozav, asta nu este de sus, nu e de la Dumnezeu, e drăcească. Diavolul îți dă, el e înțelepciunea lui, e felul lui, că e și el înțelept în felul lui, putem spune, nu? E vorba de înțelepciune satanică, perversă, care duce întotdeauna la rău. Și mulți sunt înțelepți în felul diavolului. Nu e curată, nu e plină de roduri bune, nu e pașnică, blândă, ușor de înduplecat, care ține cont de ceea ce trebuie ținut cont, nu? Care e modelabilă și dispusă să se schimbe. Nu ai grijă, ce? Că poate te crezi inteligent, nu? Poate crezi că ești grozav. Dar vezi unde duce tipul ăsta de înțelepciune, nu? La ce te duce? Este ceva care întotdeauna are o marcă proeminentă ca lui Satana. Luca 22:31, Domnul a zis: Simone, Simone, Satana a cerut să vă cearnă ca grâu. Dar eu m-am rugat pentru tine, e clar că și pe el ceru să se-l scuture, ca să nu se piardă credința ta și după ce te vei întoarce la Dumnezeu să întărești pe frații tai. Petru urma să cadă, Domnul Iisus a rugat pentru el. Urma Satana să-l cearnă, adică urma să-l doboare, urma să vină la Petru, să-l înșele pe Petru și vrea nu doar să-l înșele, vrea să-l piardă. Domnul Iisus s-a rugat pentru Petru și s-a rugat special pentru ceva. Acum este cum urma Satana să vină la Petru? Că așa toată lumea acceptăm general că suntem ispitiți și Satana vrea să ne piardă, doar generic, dar particular acceptăm de mâna cu el fără nicio problemă. Cum urma să vină la Petru? Satana și să-l doboare. Petru o dăzătură de caracter. Știți care era trăsătura de caracter? Încrederea în sine. Era mândria că să nu-i conteste lui ce este. Și a venit în seara încercării în care Domnul Iisus i-a spus că toți, Matei 26:33, Petru a luat cuvântul și a zis: chiar dacă toți ar găsi o pricină de potignire în tine, eu niciodată nu voi găsi în tine o pricină de potignire. Adevărat îți spun, i-a zis Iisus, că tu chiar în noaptea aceasta, înainte ca să cânte cocoșul, te vei lepăda de mine de trei ori. De trei ori. De ce a căzut Petru? De ce a căzut Petru, copii? Pentru că s-a încrezut în sine. Pentru că s-a mândrit. Pentru că credea că e grozav. Și a căzut. Și tu când te crezi, sau când mă cred grozav și când mă bazez pe mine că sunt ceva sau cineva și că fac eu nu știu ce, știi cine vine? Satana te face să zici atunci. Și Petru a zis cuvintele sub impulsul lui Satana. În loc să zică cu modestie, Doamne, Tu știi totul. A zis mai târziu, da, după ce picase la test. Doamne, Tu știi totul. Doamne, sunt atât de slab. Doamne, nu mă cunosc ce pot să fac. Doamne, vreau să mă sprijin pe Tine, susține-mă pentru că sunt slab. Eu niciodată, știți, ne mai lăudăm cu gura mare, ne ia gura mare ce facem, noi ce suntem, noi ce grozării facem. Știi de ce zici atunci? Știi cine e pe tine? Satana este. În loc să zici, Doamne, scapă-mă de el, îi dai concursul. Îi dai concursul și te întrești la îndreptățire de sine, la mândrie. Fraților, hai să vedem, să străpungem cortina, să vedem lucrarea din lumea nevăzutului. Sigur, în 1 Timotei 4:1 există și alte forme în care Satana vine, dar Duhul spune lămurit că în vremurile din urmă unii se vor lepăda de credință ca să se alipească de duhuri înșelătoare și de învățăturile dracilor. Există inclusiv doctrine care originea lor este demonică. Doctrine introduse în creștinism.
a căror rădăcina, a căror origine este Satana. Aș putea aminti doctrina Trinității, care nu are nimic. Dumnezeu nu e o Trinitate. Există un singur Dumnezeu și Tatăl al tuturor, mai presus de toți, care este în toți și care lucrează în toți. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. Există și alte doctrine care sacralizează păcatul, alte doctrine care mistifică personalitatea Domnului Iisus Hristos, alte doctrine care spun că biruința asupra păcatului este imposibilă, și astea sunt doctrine de draci. Diavolul le-a inventat, să știți. Că în momentul când le accepti, te lipești de duhul înșelătoare, pentru că crezi ideologia diavolului. Nu e o glumă. Și Apostolul Pavel, a doua Corinteni 11 cu 4, le scria și Corintenilor și Galatenilor: într-adevăr, dacă vine cineva să vă propovădească un alt Iisus, pe care noi nu l-am propovăduit, sau dacă e vorba să primiți un alt duh, pe care nu l-ați primit, sau o altă evanghelie pe care nu ați primit-o, ah, cum îl îngăduiți de bine? Era atât de mirat că atât de repede primea un alt Iisus. Un alt Iisus descris în altfel. Descris în altfel, caracterizat de altceva. Nu era așa astăzi. Există o grămadă, după numele Iisus, există o grămadă de falși Hristos, de falși Mesia. Evanghelii false care poartă numele de Evanghelie. Dar sunt Evanghelii false. Galaten 3 cu 1, Galaten echipzuiți. Cine va fermecat pe voi? Va vrăjit, în altă traducere. Fermecat e un alt termen pentru vrăjeală. Hipnotizat. Cine va fermeca pe voi înaintea cărora a fost zugrăvit Iisus Hristos, care răstignit ei? A, el asta propovăduise. Galaten 5 cu 7. Voi alergați bine. Cine va tăia calea ca să ne ascultați de adevăr? În duplecarea aceasta, versetul 8, nu vine de la cel ce va chema. Altcineva va tăia calea. Și ce duplecare? Știți ce a făcut în cazul galatenilor, ca și în cazul adventiștilor? Să creadă că, în ce să-mi creadă? Nu de plin în Hristos Iisus pentru mântuire. Ca să fim mântuiți, în ce trebuie să ne încredem? Trebuie? Păi Evanghelia spune că suntem mântuiți doar crezând în El, acceptându-L pe Hristos ca singura șansă, nimic mai mult. Nimic nu ne poate mântui. Ne putem încrede și în ceremonii și în faptele noastre, se spune, nu? Nu. Era pe vremea aceea că trebuie să te tai împrejur și trebuie nu știu ce să faci tu, să păzești legile lui Moise și ca să poți să fii mântuit, să spune că dacă faceți așa, puteți să fiți mântuiți. Era încă ceva ce putea să facă omul ca să fie salvat. Nu avea, era o nevoie totală disperată de Hristos, cel răstignit, că atunci dacă mântuirea se capătă, neprionirea se capătă prin faptele legii, degeaba a murit Hristos, serios, mai avea să moară Hristos. Oamenii erau duși din nou să se încreadă în ei, în ce pot face ei, că ei cumva o pot rezolva. Întotdeauna suntem salvatori. Până la urmă, noi ne salvăm. Până la urmă, noi suntem ceea ce suntem. Mijloace tehnice de schimbare, de a ne face mai bun, de a ne face neprihăniți, noi nișine. Este doctrină diavolească, să știți. Este doctrina diavolească. Sunt atât de multe încât ar trebui subiecte întregi numai ca să vorbim de doctrinele diavolului. De câte ori, vezi, poate omul nu e rău intenționat. Poate e și el un amăgit și transformă într-un amăgitor, sigur. Pentru că o idee ce ți-o inoculează. Eva așa a inoculat doctrina, e mai departe. Doctrina care o dobândise de la șarpe. Nici de cum nu o să muriți. Sunteți nemuritori. N-aveți n-are ce să vă facă. Nu? N-ați mâncat voi din pomul vieții. E nemurirea sufletului, care e predicată de diavolul de la începuturile lumii și de la învoarele creștinismului acum. Oameni care nu sunt rău intenționați, care sunt sinceri, dar în același timp crezi doctrinele dracilor și intri în părtășie cu cine? Nu cu Dumnezeu. Deci diavolul vine și la învoane. Fac la profeții false, scrie de noi, va fi aprinsă de la torța infernală a lui Satana, chiar la învoanele noastre. Și la învoanele adventismului se predică o evanghelie falsă, un Hristos fals, un Dumnezeu fals. Un bal la care se închină lumea și multe alte lucruri care nu sunt de la Dumnezeu, nu sunt din adevăr. Sigur, diavolul lucrează și în alte feluri și ar trebui să îi simțim prezența. Iov 1 cu 6. La 11, fiul lui Dumnezeu a venit într-o zi, s-a înfățișat înaintea Domnului și a venit și Satana în mijlocul lor. Să vedem că este întotdeauna foarte activ. Domnul a zis Satanei: de unde vii? Și Satan a răspuns Domnului: de la cutreierarea pământului și de la plimbarea pe care am făcut-o pe el. Domnul a zis Satanei: ai văzut pe robul meu Iov?
Nu este nimeni ca el pe pământ, este un om fără prihană și curat la suflet, care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Cum să nu-l vadă? Cum să nu-l vadă? Nu e niciun om. Și pe tine te-a văzut și pe mine m-a văzut, să știi. Nu că doar m-a văzut trecător. Mă știe de mic. Și nu știe susceptibilitățile, îmi știe ereditatea, îmi știe mediul în care am trăit. A influențat foarte multe lucruri în viața mea. Cum să nu mă știe? Mă știe mai bine decât mă știu eu. Ar fi bine să ne știm noi cum ne știe el. A conceput strategii și nu stătuse pe lângă Iov. De aceea când îi zice, mi-l amintă. Nu, a intrat direct în subiect pentru că știa prea bine pe Iov cât îi dăduse târfoale. Oare degeaba se teme Iov de Dumnezeu? Nu l-ai ocrotit tu pe el ca să aveți și tot ce este a lui? Ai binecuvântat lucrarea mâinilor lui și turmele lui acopărtare? Ai dat bine, dat prosperitate, i-a mers bine lucrurile, l-ai protejat, nu a avut pierdere. A dus-o bine Iov? Crezi că de asta e cu tine? Nu. Dar ia întinde-ți mâna și atinge-te de tot ce are. Și sunt încredințat că te va blestema în față. Domnul a zis satanei, nu mă ating eu, că nu e în caracterul meu să mă ating eu de oameni. Eu îi văz că vreau să-i ajut. Dar permit să se vadă motivele lui, atinge-te tu de el. Îți dau pe mâna tot ce are, numai de asupra lui să nu întinzi mâna. Satana a plecat dinaintea Domnului și a făcut treaba asta. Și știți că într-o zi ai pierdut toate lucrurile. Într-o zi îți mai mor și copii. Într-o zi ajungi sărac lipit și în ziua cealaltă ajungi și cu o boală pe tine de ți se descoamează pielea. Îți scoace, faci viermi, te strici văzând cu ochii cum te împuți și cum colcă e viermii pe stratufii. Și stai pe o grămadă de cenușe. Să știți că diavolul face treabă bună când are mâna liberă. Pierderi de bunuri, accidente, nenorociri, întâmplări jalnice. Este acolo el, să știți. Este acolo el. Cum este acolo și atunci când te impulsionează cu sentimente, decizii greșite, gânduri nepotrivite, este acolo. În pierdere, să vadă, ia ce faci. Ia ce faci acum? Hai, zi ceva, revoltă-te. Hai, arată că n-ai treabă cu Dumnezeu acum, nu? În pierdere acolo, el acolo prezent să te facă să-ți exprimi nemulțumirea și necredința și să te oftici și să urli de nemulțumire și să sar la gând lui Dumnezeu. Haide că el îți spune, simți simptomintele de nemulțumire. Nu le-a acceptat că el e prezent. Când s-a întâmplat vreo pierdere, să știi, când s-a întâmplat vreun accident, ți-a căzut mașina pe mână, acolo. E acolo să te facă să murmuri, să zici ceva mai bine. Nu făceam asta, dă butare. El e acolo întotdeauna. E acolo în pierderea de bunuri, suferințe asupra trupului. Dar și mai mult. Și Iov a luat un ciob. Iov 2:8. Să se scapine și a șezut pe cenușe. Nevastă s-a i-a zis. Tu rămâi neclintit în neprihănirea ta. Blestă-mă pe Dumnezeu și mori. Nu știu dacă femeia lui Iov s-a gândit, a fost o necredincioasă totală. Eu cred că dacă a fost căsătorită cu omul ăsta, cât ar fi fost ea măcar, nu, atâta credință, un om atât de neprionic, era cel mai de pe pământ, îl declara Dumnezeu, fi învățat și aceea. Și totuși, Satana se folosește de cei dragi uneori. Să te sfătuiască în momente de dezechilibru, zice ăla din casă. Poate nu-i rău intenționat, înșelat și el. Că diavolul înșală toată lumea. Și atunci folosește de gura soției, a bărbatului, a copilului să zică ceva să te dezechilibreze, să blestemă pe Dumnezeu și mori. La urmă Iov 2:11, trei prieteni al lui Iov, Elifaz, din Teman, Bildad din Șoa, Tofar din Nama, au aflat de toate nenorocirile care loviseră, s-au sfătuit și au plecat de acasă să ducă să-i plângă de milă și să-l mângâie, așa au zis. Că se duc să-i plângă de milă și să-l ajute pe bietul Iov. Iov declară, după ce au loc intense conversații în care ăștia îl declară un nenorocit care a ascuns, care a păcătuit pe ascuns și de-aia s-a întâmplat toate lucrurile, el știe că nu a fost un ticălos de om, ci a fost credincios lui Dumnezeu și asta nu are cum să-i se întâmple pentru că ce-a făcut, nu, ceilalți îl presează până când el spune, Iov a luat cuvântul și a zis, Iov 19 cu 1 și 2 și 3 și 4, până când îmi veți întrista sufletul și mă veți zdrobi cu cuvântările voastre? Iată că de 10 ori m-ați baciocorit. Nu vă este rușine să vă purtați așa? Dacă am păcătuit cu adevărat, nu eu sunt răspunzător de aceasta. Credeți că mă puteți lua de sus? Credeți că mi-ați dovedit că sunt vinovat? Sigur, el presează și vin pe tine prietenii care
Iarăși ei cred că fac o lucrare bună. Dar pentru care trebuie să facă pocăință, să se roage pentru ea, mă asigur și nu, mă zici că te duci să întărești pe cineva și te duci să-l nenorocești, să-l debalansezi, să se... Satana se poate folosi chiar de intențiile tale bune. Apropo, Iov veni nou, nu sau mergem să-l demoralizăm pe Iov. Așa scrie, mergem să-l mângâim pe loc, să-i plângem de milă. Nu l-au făcut să se simtă de 10 ori mai șalnic. Au făcut mai multe presiuni decât buba aia rea pe el. Uneori, intențiile noastre bune poate să fie deraiate de diavol, să știți, trebuie să ne și gândim, Doamne, numai că vreau să fac binele, vreau să-l fac cu ajutorul Tău, în felul Tău, pentru că e posibil să fac tot felul de lucruri diavolești în momentul când zic că fac binele. Așa spunea Roman 7, vreau să fac binele și mă trezesc făcând exact altceva și atunci ești, și atunci e prezent. Și când, că până acum am zis, a, ne ispitește la rău. Să zicem vorbe rele, să gândim rău, să avem sentimente negative. Nu, nu e acolo și când vrei să faci binele și vrei să faci lucrare. Și te gândire, ia îngânfă-te un pic, ia arată tu, ia spune, trâmbițează tot. Ia ești tu puțin în evidență acum. Ia spune cuvintele tale în felul tău. Nu. Și te duci în lucrarea misională, dar te slăvești pe tine însuți și faci lucrarea diavolului, nu? Și diavolul te ispitește acolo, în lucrare. Să nu credeți că lucrătorul e lăsat. Ăla de la învun, ăla care vorbește sau ăla care pleacă să facă misiune. Nu, nu, e acolo diavolul după el și ar trebui să îl cunoaștem prezența. În zâmbetul ăla de orgolios, de om care se laudă, în vorbirea așa cu gura un pic pe jumătate, ca și când, ce ziceți, nu așa că sunt grozav, am spus niște lucruri, vă place cum sună, nu? Și nu suntem conștienți. Nimeni nu trebuie să fim conștienți. Diavolul acceptă o ofrendă și de genul ăsta. Cu atât mai mult poate să te înșele când nu ești conștient de ce spui. Ia cântă frumos, tu, ia cântă frumos și așa arată-te tu cum... Să nu faci spre slava Domnului, nu. Arată tu ce grozav ești. Și așa mai departe. Și după o rugăciune te duci acasă. M-am rugat mai bine ca fratele mai frumos. Ala nu știe să se roage, dar m-am rugat bine. Nu, cine crezi că te face atunci te ispiti? Diavolul este în lucrurile bune. Putem să citim de ispitirea Domnului Iisus. L-a luat. Matei 4:2, la 10, acolo a postit 40 de zile și 40 de nopți, la urmă a flămânzit ispititorul, s-a apropiat de el. Când postești? Când postești? Zici, acum vreau să fiu, că de-aia postești și de asta a postit Domnul Iisus să fie mai aproape de Tatăl, să-i descopere, să-l întărească pentru lucrarea. Postești în ziua aia, diavolul e acolo, hai să vedem ce vrei tu, vrei să te apropii de Dumnezeu. Te fac eu acum să te apropii de Dumnezeu. Și când postești acolo, să știi. Și ar trebui să-l vezi ispititorul să apropie, ca așa să apropie și de noi. Și mai ales în momente de vulnerabilitate, ești după post așa strivit, obosit, schimonosit, după un post de 40 de zile, nu ne putem imagina, încercăm să ne gândim. Ispititorul s-a apropiat de el și a zis, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește ca pietrele ăștia să facă pâine. Asta e o credință puternică. Nu dovedești că ai credința în Tatăl și te hrănești, nu? Trebuia să facă ceva ca să se justifice. De câte ori ne justificăm noi în fața oamenilor să arătăm cine suntem? Să nu cumva se pună la îndoială cât de cine ești tu, ce poziție ocupi? Serios, ai nevoie să te justifici. Ce-ți justifici? Eu tău? Sau ce vrei să justifici? Da, aia îmi justifici. Imaginea ta publică. Păi aia o clădești. Apără-o cu multe cuvinte, cu multe spasme. Diavolul este să facă lucrul acesta. Nu trebuie să faci nici minuni, nici să spui lucruri ca să te justifici. Și nu trebuie, Iisus trebuia să urmeze planul lui Dumnezeu. Nu era în planul lui Dumnezeu să facă minuni când lui e foame, că nici oamenii nu fac minuni când le este foame. Suferă și așteaptă voia lui Dumnezeu, așteaptă ajutorul venit de sus. Nu, apelează la putere, tot ai folosit-o pentru tine. Nu, Spiritul ți este dat, Spiritul Sfânt va duce slujirea altora, nu pentru tine. Tu tine trebuie să aștepți să miștim. N-a mers. Trebuie răspuns, Iisus i-a zis, este scris, omul trăiește nu numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu trăiește. Omul, observăm de ce se ținea continuu ca să-l depisteze și să-l respingă. Este scris, este, ia vezi ce spune, este scris. Zice, mergi cu este scris, hai că o să-ți dau acum ceva cu este scris, dar un pic răstălmăcit, așa cum știu eu bine să sucesc scripturile ca să-mi convină mie. Cum fac mulți. Mulți zis credincioși care succesc scripturile, caută în scripturi lucruri care să le convină. Nu caută scripturile ca să schimbe opiniile, ci caută scripturile ca să-și întărească poziția.
nu cercetați așa, pentru că atunci degeaba ne rugăm la Dumnezeu. Îngeri negri, îngeri întunecați din sferele oculte vor sta lângă noi la studierea Scripturii, dacă vii cu prejudecăți sau vrei să-ți împărești o anumită poziție. Tu vino ca să înveți, tu vino ca să primești voia lui Dumnezeu. Atunci diavolul a dus în Sfânta Cetate, l-a pus pe strașina templului și a zis: dacă ești Fiul lui Dumnezeu, aruncă-te jos, că ce este scris, el va porunci îngerilor săi să vegheze asupra ta, ei te vor lua pe mâini ca nu cumva să te lovești cu piciorul de vreo piatră. E adevărat că îngerii te ia pe brațe. Dar în ce context te ia pe brațe? Când Dumnezeu te trimite și te pune să faci ceva, când îți zice El ceva să faci, îngerii te poartă pe brațe. Dacă citești jumătate din paragraf, cum se obișnuiește și în cercuri adventiste și în cercuri de zis credincioși care ciutează din pasaje și schimbă contextul total, fără să vadă în ce context este scris. În cazul ăsta cităm ca și diavolul Scripturile. Mă vor lua pe brațe când eu mă încumet să fac nu știu ce, crezi că asta mă numesc credință? Hai să facem nu știu ce, ți se pare nu știu ce mare. Ți-a zis Dumnezeu să faci lucrul ăsta? Nu, pe nu mi-a zis. Păi și atunci de ce faci? Credința înseamnă să faci exact ce zice Dumnezeu, nu să faci ce-ți trece prin cap, tu să crezi că ești grozav. Atunci te ia pe brațe, atunci te protejează Dumnezeu, nu când te arunci singur în ispită și când te arunci singur pe calea rea, că Dumnezeu te ia acolo. Mergem acolo, că Dumnezeu e cu noi, serios, ți-a zis Dumnezeu să duci acolo. La petrecerea cu anturajul ăla nenorocit, că e Dumnezeu cu tine. Serios, vrei să întinde coarda de mult? Sau? Vrei să calci pe jar și să nu te ia, să te protejeze Dumnezeu, să intri în foc singur? Apoi l-a dus pe un munte foarte înalt, i-a arătat toate împărățiile lumii și strălucirea lor și a zis: toate aceste lucruri ți le voi da ție. Dacă te vei arunca cu fața la pământ și te vei închina mie, pleacă, Satane, a răspuns Iisus, că ce este scris, Domnului Dumnezeului tău să te închizi, numai Lui să-i slujești. Atunci diavolul l-a lăsat și deodată au venit la Iisus niște îngeri care au început să-i slujească. Au venit să-i slujească pentru faptul că nu a dat curs acestor ispite. I-a arătat lumea. Ce zici când îți arată toată lumea? Nu te îngerești un picul să-ți o dea în locul crucii. Îți dă lumea. Nu mai ai nevoie să suferi. Dacă tu vrei să câștigi lumea aceasta, de ce să mori, mă, ca un erou pe cruce? Te fac eu erou și simplu de tot. Un singur gest de compromis. Nu fim atât de strict, mă. Nu fim atât de fanatic. Mai lasă-mă și tu. Mă, lasă și tu. Nu. Standardele mai jos, mă, ca să câștigi, să fii mai popular, să fie mai simplu pentru tine, să nu o duci așa de rău. Ți se spune. Știi cine spune? El tot spune. Numai că atunci când i-a spus Domnul Iisus, a întâmpinat o poziție directă și n-a găsit niciun ajutor, niciun punct de sprijin. Pe cruce nu l-a lăsat. Cine credeți că era în gura celor care fie îi propuneau ceva, fie îl bajocoreau, fie într-un fel sau altul apelau? Era Satana. Taurii cei negri din Basan, care sunt în jurul meu și care mă bajocoresc. Nu, au fost bajocuri. Poate e sensibil la bajocuri. Diavolul te bajocorește că nu sunt sensibil. Nu le place să se râdă de ei. Nu mai degrabă renunță că e creștin sau nu spune ca să nu ajungă privit ciudat. Nu. La bajocorii trecătorii. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, dă-te jos de pe cruce că o să credem. Hai, justifică-te un pic, arată-ne și nou și câștigi mai mult. Coboară-te de pe cruce. Dacă este împăratul lui Israel, să coboare pe cruce și vom crede. S-a încrezut în Dumnezeu. Să-l scape Dumnezeu dacă îl iubește. Că ți-a zis, eu sunt Fiul lui Dumnezeu. Observați, tot diavolul zice și te face să și crezi că dacă nu te scapă Dumnezeu dintr-o încercare rapid, cum vrei tu, spre exemplu, ai o lipsă, treci printr-o anumită lipsă. Și dacă nu-ți dă exact la momentul acela, înseamnă că nu te iubește. Tu ai zis că te iubește și dacă te iubește, ar trebui imediat să satisfacă totul. Serios. Dragostea se măsoară doar în felul acesta. Diavolul te ispitește. Nu. Dacă te iubește, trebuie să ai doldora de bani și să n-ai nicio nevoie niciodată. Serios. Așa măsori tu iubirea lui Dumnezeu. Da, te iubește și ți-ar da toate cele necesare, dar e nevoie să te educe pentru cel, e nevoie să te educe pentru ca să ai credință în el și nevoie să-l iubești nu pentru cel, ci pentru ceea ce este el. Și chiar atunci când nu-ți dă imediat, deși ar vrea să-ți dă imediat mai mult decât un tată, asta nu înseamnă că nu te iubește, ci doar vrea să dezvolte o încredere în el nețărmurită, fără să fie nevoie de compensații mereu ca tu să crezi lucrul acesta.
E vorba de o relație strânsă cu El. Mai asculta șoaptele proste și al lui Satana, că-s mincinoase, sunt înșelătoare. Sigur, în Apocalipsa, și mă apropii de încheiere, Apocalipsa 18, cu 2 la 4, este văzută și versetul 7, și versetul 19, și versetul 14, puteți citi tot capitolul. Este Babilonul care cuprinde întreaga lume. Și când vorbim de Babilon, vorbim de conducerea răului. Împăratul Babilonului este însuși diavolul. El a strigat cu glas tare un înger care demască starea umanității. Și a zis, a căzut Babilonul cel mare, a ajuns un locaș al dracilor. Lumea întreagă, cuprinsă de sistemul acesta, devine locuința demonilor. De asta se întâmplă ceea ce se întâmplă. Și mă gândesc numai la nu știu ce violențe, crime și războaie. Și astea sunt ale lui. Aici spune mai mult decât atât. Toate neamurile au băut din vinul mâniei curviei ei. Și împărații pământului. Ce au împărații cu Satana? Și negustorii pământului s-au îmbogățit din risipa desfrătării ei. Și asta puneți egal, au ajuns locuința. Comerțul ăsta super înfloritor, materialism excesiv. A ajuns un locaș al demonilor, asta spune. Oamenii au ajuns un locaș al demonilor. Negustorii erau posedați. Împărații erau posedați. Împărații erau în Babilon și îngerul cheamă, ieșiți afară! Apoi am auzit din cer un alt glas care zicea, ieșiți din mijlocul ei, poporul meu, ca să nu fiți părtași la păcatele ei și știți cine păcatul, oricine păcătuiește este de la diavolul, să nu fiți uroviți cu urgile ei, pe cât s-a slăvit pe sine însuși. Adică un sistem în care duce la slăvirea excesivă a omului, la vanitate. La lux, la extravaganță, la risipă. Este un timp. Demonii te învață. Lucrul acesta e o societate care e angrenată de toți demonii posibili. Niciodată n-a fost societatea prinsă atât de mult ca acum. Și manifestările astea sunt numite. Nu? Zice că toți au fost prinși, împărați și negustori și toți oamenii au băut din învățăturile demonice și acum au ajuns o locuință a demonilor și acolo se spune de risipa desfătăriei. Viață luxoasă în care oamenii tindu asta consideră că asta e suprem pentru ei satisfacere. Materialism excesiv, slăvire de sine și s-a desfătat în risipă pe atât, dați-i chin și tânguire. Și roadele atât de dorite sufletului tău s-au dus de tine. Toate lucrurile alese, strălucite, sunt pierdute pentru tine și nu le vei mai găsi. Sufletul e atânjit după Dumnezeu, după simțire, după desăvârșirea caracterului. Sufletul e atânjit ca așa bogatul e suflet, ai multe bogății, ca și când sufletul mănâncă bogățiile. Sufletul le-a tânjit după lucrurile alese, scumpeturile s-au dus și își aruncă țărână, în cap nu mai avem pentru ce trăi. Asta era viața noastră, viața luxoasă. Asta era idealul nostru, asta era cerul nostru, aici ne-a luat totul. Că Babilonul va cădea într-o zi, împreună cu toți închinătorii Babilonului. Plângeau și țipau, vai, vai, cetatea cea mare al cărui belșug de scumpeturi a îmbogățit pe toți care aveau corăbii pe mare, cum acum se atâta viteză și atât de mult să cară. Într-o clipă a fost prevăcută într-un pustiu. Dar asta înseamnă locuire demonică. Asta spune îngerul, e ultima avertizare. Lumii acestea care e gata să se prăbușească. Mândrie, lux, extravaganță, vanitate, trăire pentru aici, materialism excesiv. Aruncare de bani pentru sine, pentru slăvirea omului și îndeplinirea plăcerilor nebunești. Locaș al demonilor. Asta este echivalent. E lucrarea diavolului. Nu, să terminăm cu excesele. Diavolul, nu ai nevoie, ești mic. Ești mic și n-ai nevoie de excese. N-ai, e. Poți să mănânci puțin, poți să dormi pe un pătușor mic și poți să respiri puțin aer într-un loc liniștit. Nu-ți trebuie mai mult, îți trebuie credință. În schimb, sufletul are nevoie de Dumnezeu. Ai alte nevoi mult mai mari, lasă-mă cu scumpeturile, lasă-i pe ăștia care sunt posedați de toți demonii, lasă-i pe ei să facă exces, lasă-i pe ei să se dea cu risipa, cu luxul, cu toate astea. Diavolul te învață la toate lucrurile astea și va cădea lumea asta cu toți care s-au încrezut în cel rău. Ai grijă când ești ispitit, iară să cumperi scumpeturi, când iară ești ispitit să ai mentalitatea aceasta excesului, că n-ai nevoie decât de foarte puțin, dacă ai cu ce te îmbrăca și ce mâncați, este suficient, ți s-a spus de Dumnezeu. Nu crede pe diavol, doctrină diavolului, că trebuie nu știu cât și plânge acasă și te zbați, că spui țărână în cap de acum, nu? Ca și
cei când va cădea Babilonul. Stai mulțumit și bucuros acolo, liniștit. Crede-L pe Dumnezeu pe cuvânt. Satana, instigatorul și forța motrice a decretelor modei, mereu schimbătoare și niciodată satisfăcute, este totdeauna ocupând născocind ceva nou ca să dăuneze sănătății fizice și morale. În urma la copilului 433, el este și cu vanitatea modă. Apropo, el se gândește, se născocește, ia să vedem ce mai chinuim și fizic să-i terminăm și moral să-i degradăm. El se gândește, mereu. Ar trebui să ne gândim, vine îmbrăcămintea asta, tipul modelul ăsta, reprezintă cruiala Evanghelia pe care o cred? Sau este un model inventat de diavol cu principiile lui puse în model, în croială, în culori, în tot felul de lucruri? Ce poate să... Este de la Dumnezeu. Pentru că El se gândește, născocește chiar și prin așa ceva. Părinții ar trebui să recunoască prezența răului în copiilor și ar trebui cu înțelepciune și credință să respingă răul. Din nefericire, majoritatea părinților nu recunosc maleficul în familie, nici nu resping, ci oferă alte explicații pentru ce se petrece în realitate. Matei 15:22, iată că o femeie cananeancă a venit din ținuturile acelea și a început să strige către El, ai milă de mine, Doamne, fiul lui David, fiică mea este muncită rău de un demon. Mai zicem și astăzi, mai văd părinții oare că diavolul încearcă să înfige steagul în copii? Ce crede, doar dacă scos pumnul la gură, e muncit de un duc rău? Nu vedeți încăpățânarea, răutatea uneori care este inflexibilitatea unui copil, voința puternică de a satisface propriile porniri, îmi spre rău, nu? Țipătul spasmodic al lui ca să îi se dea. Am să citesc câteva pasaje cu care chiar închei, după aceea câteva concluzii. Deoarece bărbații și femeile nu ascultă de Dumnezeu, ci își aleg propria cale și își urmează imaginația pervertită, lui Satana îi se permite să-și așeze steagul diabolic în familiile lor, să-și facă simțită puterea prin prunci, copii și tineri. Vocea și voința lui sunt exprimate prin voințele nestăpânite și caracterele deformate ale copiilor și prin ei el exercită o putere dominantă să-și îndeplinească planurile. Dumnezeu este dezonorat prin manifestarea fiii perverse care exclude venerația față de el și determină ascultarea de sugestie lui Satana. Păcatul comis de părinți prin faptul că permit astfel lui Satana să aibă influență depășește înțelegerea volumul 5, 325 și lasă. Lasă ca Satana să-și facă jocul în familie, în caracterele copiilor, în voința lor perversă. Este nevoie de vigilență continuă pentru a-i conduce pe copii pe căile neprionirii Satana și începe lucrul cu ei din cea mai fragedă pruncie și creează dorințe pe care Dumnezeu le interzice. El face, dar părinții nu văd. Că de fapt Satana e pe copilul meu acum. Vrea să-l mutileze încă de mic, vrea să-l pervertească de mic și nu văd în el. Lasă ca și când e ceva inocent sau obișnuit. Și mai târziu lasă-ți manifestările adolescenței, nu? Sunt manifestările lui Satana. Cu cât ar crește, citim despre un prunc care crește sub îndrumarea lui Dumnezeu, pruncul creștea și era tot mai plăcut înaintea oamenilor, era plin de înțelepciune și de har. Nu când cu cât crește nebunește, că manifestarea nu e manifestarea lui Satana, în forme diverse de încăpățânare, de răzvrătire, ca și când adolescentul trebuie să se răzvrătească. Deci asta a fost Iisus Hristos. Ăștia sunt filozofiile diabolice, chiar de scriitori, doctori, în psihologie și nu știu ce. Cel mai mare psiholog este Satana, dacă este de pe pământul ăsta. N-ar trebui ca ea, mama, să-și lase copilul în voia lui din când în când, să-l lase să facă ceea ce dorește și să-i permită să fie neascultător? Sigur că nu! Făcând astfel, lasă pe Satana să-și înfigă steagul infernal în casa ei. Ea trebuie să lupte în bătălia în care copilul nu poate lupta. Aceasta e lucrarea lui, să mustre diavolul, să-l caute pe Dumnezeu în mod speruitor și să nu lase pe Satana să ia copilul chiar din brațele ei. Cum să-l ia? Să-și lase copilul să-și facă voia lui din când în când. Să-l lase să facă ceea ce dorește, să-i permită să fie neascultător. Știți ce ne face neascultător? Și vrea neapărat, rebel, să-și facă voia Satana. Ca mamă nu vezi lucrul acesta, nu percepe așa, nu pui egalul, semnificația corectă. Dumnezeu spune, nu lăsa, mustră-l. Mustră, copilul vrea să-ți-l ia din brațe și să-l modeleze, îl încăpățâna, rebel, cu voință, cu eu puternic. Și toți copiii văd eu cum ne crește, atât de puternic, îi vezi mari. Și vezi rezultatul
lucrării nu a lui Dumnezeu în ei, prin mamă, prin intermediul uneltelor Harului, ci vezi lucrarea lui în faptul că le-a mutilat caracterele. Eu tremur în special pentru mame când le văd așa de oarbe și simțind atât de puțină responsabilitățile ce revin unei mame. Eu îl văd pe Satana lucrând în copilul încăpățânat în vârsta de numai câteva luni, plin de patimă răzbunătoare, îl pare să aibă stăpânire de plină, dă din picioare, țipă, trebuie să-i se dea atunci, trebuie să-i se satisfacă voia. Dacă s-ar putea să fie în casă o bunică, o mătușă sau vreo altă rudă sau un prieten care va căuta să-l facă pe părinte să creadă că ar fi o cuzime să corecteze acel copil, când de fapt tocmai contrariul este adevărat. Și este cea mai mare cuzime îi permite lui Satana să stăpânească pe copilul gingaș și lipsit de ajutor. Satana trebuie mustrat, strânsoarea cu care îl ține pe copil trebuie sfărmată. Dacă este necesară corecție, fiți credincioși și sinceri. Dragostea față de Dumnezeu, adevărata milă față de copil, va duce la îndeplinirea datoriei cu credincioșie. Nu să pe Satana, nu lăsa să-l zdrobească. Nu lăsa să-l stropcească, să facă manifestările astea. Ajută-l să se supună, ajută-l să fie ascultător. Ajută-l ca să poată să respingă pe Satana, că altfel va, prin aceste trăsături de caracter, îl va domina toată viața pe copil. Se va instaura în el asupra vieții lui. Va avea monopol. Și zice, e cruzime că îl corectez. Lasă-l de capul lui, lasă-l pe mâna lui Satana. Ai cruzime, ai cruzime să-l lași în foc, să-l lași pe mâna lui Satana. Tu dai seama ce îl va chinui eu când va crește mai mare. Va fi nefericit, va fi un frustrat, va arunca în jurul lui nefericire. Va face praf familia în care va ajunge, că nu l-ai... Mai scăpa de Satana când a fost mic și mamele nu văd, părinții nu văd acțiunea răului în propria viață, în viața copiilor. Ar trebui să studiem lucrurile acestea. În încheiere, aș vrea să spun că avem nevoie de un discernământ fin, de percepții clare și puterea de a rezista ispitei care provin într-o legătură vie cu Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu să ne deschidă ochii. Avem nevoie de veghere, de rugăciune constantă, de studiu atent al cuvântului pentru ca să înțelegem cum vine diavolul și cum îi putem respinge. Este scris, era ceea ce spunea Domnul Iisus, vegheați și rugați-vă ca să nu cădeți în ispita, este sfatul Mântuitorului. A doua Corinteni 2:11, să nu lăsăm pe Satana să aibă un câștig de la noi, căci noi nu suntem în neștiință despre planurile lui și acest studiu a fost tocmai un studiu care să ne deschidă perspectiva, să înțelegem mai bine cum Dumnezeu vrea să lucreze în viața noastră. Aș vrea să citesc Ioan 14:30, ultimul verset, nu voi mai vorbi mult cu voi, căci vine stăpânitorul lumii acestea, el n-are nimic în mine. Dar vine ca să cunoască lumea că iubesc pe Tatăl și că fac așa cum mi-a poruncit Tatăl. Sculați-vă, haideți să plecăm de aici. Domnul Iisus a spus că vine, dar nu găsește niciun punct de sprijin, nicio rezonanță. Pe unde vine, cum vine, că îmi sugerează gânduri, că îmi sugerează sentimente, că îmi sugerează decizii greșite, influență de orice fel. N-are nimic în mine. Dar vine ca lumea să cunoască că iubesc pe Tatăl și că fac așa cum mi-a poruncit Tată. Chiar ispitele vor dovedi și mai clar și mai apăriat că diavolul e un înșelător și că cineva care se ține de Dumnezeu cu toată inima n-are cum să fie depărtat de Dumnezeu. El vine și tot așa cum n-a găsit nimic în Domnul Iisus, poate să fie această realitate și în noi. Dumnezeu să ne ajute pentru ca să putem să-i percepem clar lucrarea lui Dumnezeu în viețile noastre, dar în același timp să percepem și apropierea răului, pentru că este un război. În acest război putem să dăm loc lui Dumnezeu și putem să închidem orice ușă cu ajutorul Harului pentru cel rău, pentru ca să nu aibă nicio rezonanță în viața noastră. Dumnezeu să ne ajute în numai acestei teme să fim biruitori prin Har și să putem să fim de partea lui Dumnezeu cu totul. Amin. Amin.